bă, scump. Ma. Îi dau cu buta în cap. Râs de mașină în momentul ăsta. Ce are, mă, stau, mă? Ce faci, mă? Ia dă-te, mă, jos, bulanciu. Ia uite, mască la volan. Ia, Mască la mașină. ia, vest anticlon. Ce vezi anticros, domnul? Ia, stai. Bă, Oria. Oria, a murit 3 puli. Lasă, dintă și dă-i. Așa, deci mai Nu, spuneți. afară. Bravo, perfect. Bravo. Haideți, haideți. Auzi, ești polițist? Da, uite, ia buta mână cu până la hakbala, hai peste ei. Polițist? Aici și face în drift și între mine. Hai, Jana. Hai, Gianni. Împușcă-l, bă. Bă, că-l bate pe tău, bă. Bă, filmați? Ori intră cu shotgun-ul peste el. Intră, bă, intră. Cu shotgun-ul, bă. Cu shotgun-ul, bă, idiot. Da, bravo. Bă, poți mă. Verigo, bă, gauzi, amigo, trăgă un pistol. Pou, pou. Hai să intrăm, hai să intrăm. Hai. Am spus la ureche. Nu știu, mai dă un pumn în gură cu rozeta. Ai 3, cu ăla haba. Nici 30 de zile n-are, nici 30 de zile n-are. Nu mă interesează. Bombă, are bombă! Așa. Sora, mă auzi? Olo. Am intrat pe server și uite m-a dat. Nu, că nu merge. Hai. E sușă. Du-te, du-te. Bam, Mi-a luat ceva, bă? Bă, tamaș. Bă, futu-ți copilul. Mamă, ce faci copilul? Oare ești și tu cu frații praștii sau doar ei? Bă, tu vorbește, bă, te dai pe dev și zici că... Da, normal că dacă sunt roleplay, vrei să te auzi pe tine... Da, zi de ce și la revive de la admin, că n-au Pentru că au zis că o dat tirul peste ei, nu au zis că i-ai omorât. Păi tu trebuie să zici că nu. Bă, mă, las pe aia să mie revive, O dat tirul peste A murit. tot. Nu plăștească pe acolo. Am murit 3. Au făcut negru claci. Am mort. Au făcut negru claci. Bă, tu cum ești mort acolo? Bună de la Stai că vii și-l omoră. N-am filmat, fuck. Are, de ce ai zis că nu vă călca tirul? Îmi dădea și mie revive, L-am dus în bratatul. aer. Și ce? Mai, băi, băiatule, dă-mi las. Hai, 3, 3, 2, 1, Da, hai. hai. armele. La un Unul în spate, unul în spate, unul în spate. Unul în spate, bă. Sus, ieșiți. Nu mai ieșiți, bă, nu mai dați fapt quit. Nu mai dați fapt quit. Ca, e amuzant după. Deschide-ne! Puneți-vă,